Dacă sunt reprezentantul unei familii și vreau să beneficiez de ajutorul pentru încălzire, completez formularul Cerere declarație pe propria răspundere, cu informații generale despre mine și despre membrii familiei, dar și cu date referitoare la tipul de energie utilizată pentru încălzirea locuinței, oferind detalii cu privire la denumirea furnizorului, codul titularului de contract, codul de client și cod loc consum, informații pe care le găsesc în factura de utilități sau pe lista de întreținere de la Asociația de Proprietari. Dacă vreau să beneficiez și de suplimentul pentru energie, pot primi sprijin suplimentar pentru iluminatul locuinței, pentru activități casnice, alimentarea echipamentelor electrice medicale și pentru asigurarea mijloacelor de comunicare care presupun utilizarea de energie, completând în formular fiecare tip de energie în parte, pe lângă datele menționate anterior. Dacă vreau să beneficiez de aceste măsuri de sprijin, trebuie să precizez în formular datele privind toate veniturile și bunurile pe care le deține familia. Dacă întâmpin dificultăți, asistentul social din primărie mă poate ajuta la completarea și depunerea formularului.